Românii care ajung la camera de gardă a unui spital din România au pretenția ca medicul care îi consultă să știe ce are de făcut. La asta s-au gândit și specialiștii de la Asociația de Medicină de Urgență, care au instruit anul acesta peste 700 de studenți la medicină. Tinerii au lucrat cot la cot cu medicii din UPU și au învățat lucruri practice care nu se predau la facultate. Totul într-un proiect de peste 450.000 de euro finanțat de Uniunea Europeană. 785 de studenți de la Facultatea de Medicină din București au fost instruiți în cadrul proiectului Medical Aid. Au învățat ce înseamnă, de fapt, medicină de urgență. Programul a constat în 40 de ore teoretice și 40 de ore de practică pe manechine și la camera de gardă de la Spitalul de Urgență Floreasca. Au făcut, practic, în laboratorul de simulare, pe manechin, o serie de manevre. Au avut un număr de ore practice la pacient pentru a vedea cum funcționează sistemul. Pentru că au luat contact nu numai cu UPU. Studenții au învățat să aplice noțiunile pe care le-au studiat la facultate. Facultatea noastră te învață doar partea teoretică și faptul că poți să faci acest lucru îți este util indiferent de ce specialitate îți alegi. Să vezi oameni în acțiune e cu totul diferit. În fiecare an, din cele aproximativ 3000 de posturi scoase la rezidențiat, posturile din medicina de urgență sunt printre cele mai puțin căutate de studenți. Dintre ei, să spunem din păcate sau din fericire, câțiva s-au îndreptat și în domeniul medicinei de urgență, adică au ales această specialitate. Proiectul, finanțat din fonduri europene, s-a întins pe 2 ani și are o valoare de 450.000 de euro.